FIFA-ul, dar salutare băi și bine regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm FIFA Mobile. Așa, și dacă vă place, nu uitați să subscribe de like. Hai să începem. Primul video ce am merge. Bă! Și da, zic la FIFA. Nu mă enervează. Să citesc tot. Deci FIFA Mobile Tutorial Shooting. Am înțeles. Să vedem, deci ăsta play. Hai continui. Să vedem ce are lege. Așa. Să vedem ce alegem. Uitați, dacă mai vreți FIFA Mobile. Bă, bine să zic FIFA 16. Pentru că ăsta va fi ca un FIFA 17, deci, da. Deci avem echipele Raid, Jay, Scoop, Fernandez, așa și mai departe. Pentru că King of Player. Hai! Băi! Da, mă, da! Bine, bă! Da! 0-1! Bă, ce bine! Hai să vedem cu atul! Bă, ce bine! Acum să vedem de aici. Deci... ce tare! Vedeți? Deci e ca FIFA-ul, dar... Skill! Shoot! Bă, prost! Bă, dacă nu dă, mă! Uite, pasă! Nu, bă, nu pot să cred! Nu pot să cred! Fugi! Doamne! Shoot! Dai shoot, apă! Ai, nu pot să cred! Eu nu sunt obișnuit să joc FIFA. Am jucat FIFA pe gameplay, pe... Shoot! Dă-mă shoot! Ai, bă, frate! Vreau și un 0-2. Nu te... Frate, bă, slide! Oi, ce eram pe aproape, bă. Bă, sper să câștigăm noi, bă. Slide, switch.
aproape eram să-i dau. Vedem.